Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine ne-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Votează. Spațiul acestei emisiuni este alocat Partidului Mișcarea Populară, iar invitat este domnul inginer Dorin Anta, locul întâi la Senat, pe care tot l-ați văzut în emisiunile noastre și cu care voi încerca să realizez un punctaj a ceea ce a însemnat campania electorală a proiectelor Partidului Mișcarea Populară, precum și a lucrurilor pe care domnia sa și le propune să le facă din Senatul României pentru neamț și nemțeni și pentru români, căci acolo în fond asta se face în fabrica de legi. Legi pentru români. Nu una pentru neamț și alta pentru Timișoara, ci legi generale. Cum vi s-a părut, domnule Antal, campania electorală, dincolo de faptul că obositoare, mult prea scurtă ca și timp de a discuta cu oamenii? Sărbuna, doamna profesor, bine v-am regăsit. Campania de alegeri parlamentare 2016. Campanie liniștită, din păcate. Campania electorală trebuie să fie mai agitată, oamenii trebuie să iasă, să fie o dezbatere de idei, să fie dezbatere de proiecte politice, de programe politice. Din păcate, legea 208 prin 2015, după părerea mea, în ansamblu este un pas înainte pentru democrația din România, pentru că încearcă și probabil o să și reușească să mai limiteze fraudele electorale, să limiteze banii negri care se aduceau cu valizele la partide în campaniile electorale. Știm cu toții că acum fiecare candidat are voie maxim 62.000 de lei, din care 10.000 de lei cash, restul aduși în făcut virament din bancă, cu contracte de împrumut autentificate prin notariate. Deci s-a făcut un pas înainte, după părerea mea personală. Dar prea puțină luptă de idei, pentru că eu cred că acolo unde există competiții, întotdeauna există progres. Dacă stăm așa și, cum spune italianul, avem o viață dolce, faniente, adică stăm și o lălăim, românește tradus, nu există evoluție, nu există progres, nu există idei care să schimbe ceea ce se întâmplă acum în România și, din păcate, de chestia asta fructifică partidele mari, pentru că și-au aranjat legea în așa fel încât noi, partidele mici, să nu mai avem căi de a ne face cunoscuți. Da. Problema care mi s-a părut, mai ales la televiziune, adevăratele campanii s-au făcut la televiziunile locale, pentru că dacă ați văzut la televiziunile centrale, sunt invitați la o dezbatere electorală candidați care au plătit, dar nu se discută proiectele și programele. Ați văzut, discută pe orice, pe actualitate, pe orice apare ca și subiect. Deci adevăratele dezbateri s-au făcut în televiziunile acestea locale. Da și nu. Și la București, colegii noștri, domn președinte Băsescu, domnul Seriu, discută exact programul politic. L-am văzut aseară într-o emisiune la Eugen Tomac, discutăm exact ce... Atenție, și am spus și în pagina mea de Facebook, Dorin Antal, pe care vă invit să o vizitați. Nu aveți nimic de regretat. Am spus acolo că n-am promis niciodată, nicăieri. Eu, Dorin Antal, nu am promis că o să vă dau. Pentru că dacă o să ajung în Senatul României și îmi doresc asta de foarte mult timp, nu pot să dau. Eu pot să fac legi cu colegii de acolo, să propunem proiecte de legi, să le dezbatem, să le dăm dezbatere publică și apoi să le trecem. Cel mult o lege a lobby-ului corect, pentru că în România legea care cei care ar putea să promită câte ceva sunt colegii viitori deputați, pentru că ei sunt foarte decizional atunci când este vorba de probleme legate de administrarea țării, adică
legi care merg la guvern și guvernul trebuie să le aplice corect. Noi o să putem să promitim, noi, Partidul Mișcarea Populară, o să putem să promitim efectiv atunci când vom fi la guvernare. Pentru că această țară este administrată de un guvern, da, guvernul României. Ajungem la guvernare, dăm primul ministru, așa cum spune președintele, că dacă să ajunge discuția, el a spus de la bun început, discută cu aproape oricine, a exclus PSD-ul, discutăm, dar cu mandatul de prim-ministru pe masă. Și atunci putem să promitem și să facem. Să ajungem la lista de la Neamț un pic, să, pentru că emisiunea în care dumneavoastră trebuie să convingeți electoratul nemțean să voteze mărul pe poziția, cât e pe buletinul de vot? 8. Poziția 8. Atât la Camera Deputaților, cât și la Senat. Poziția 8, mărul. Cu cine deschideți lista la Cameră? La Camera Deputaților este colegul meu și președintele organizației, filiale județene Partidul Mișcarea Populară, domnul Laurențiu Cristinel Dulamă, care este și vicepreședinte al Consiliului Județean Neamț. Pe poziția a doua este colegul nostru, vicepreședinte național al Partidului Mișcarea Populară, fost ministru în guvernul ungureanu la dezvoltare regională și turism. Pe poziția a treia este colegul nostru de la Zănești, Bursuc Marian. Este un întreprinzător privat foarte, foarte apreciat în zona acolo. Pe poziția a patru este, a fost la dumneavoastră în emisiune, domnul Mihai Crețu, care este vicepreședinte la noi la filiala Neamț și în viața civilă este președintele COTAR, Confederația Operatorilor din Transport din România. Poziția 5 este este Silviu Bighiu, colegul nostru vicepreședinte și care se ocupă de comunicare în cadrul filialei Neamț a Pmp, Silviu Bighiu. Poziția 6, rămașcanca noastră, doamna Elena Chelmuș, care este și președinta organizației Partidul Mișcarea Populară Roman, este psiholog. Psiholog aici, are un cabinet privat de psihologie în Roman, foarte mulți dintre dumneavoastră cunoașteți. Poziția 7 este, stați să mă duc în memorie, pe 7 cred că este Popa Andrei. Nu aveți lista undeva? Eu nu le știu pe de rost. Cred că este colegul nostru Popa Andrei. Pe 8 este colega de la Târgu Neamț, Elena Didilă. Pe 9 este Călin Laurențiu și pe 10 este Bogdan Gavrilescu, care este vicepreședinte filiala Neamț la PMP și este și viceprimarul municipiului Piatra Neamț. Senat, eu deschid lista. Ecte Dorin Antal, sunt vicepreședinte al filialei județene Partidul Mișcarea Populară Neamț, inginer, cum spuneți dumneavoastră, niciodată în viața mea n-am fost numit inginer până în campania asta, n-am ținut niciodată la titlul ăsta, în fine, n-are importanță. Poziția a doua este colegul nostru veșnic, tânărul Costache Lupu, pe care personaj cunoaște, exotic. Da, exotic, desprins din filmele cu John Wayne, foarte, foarte, foarte energic și foarte dăruit muncii sale și un băsist convins dintotdeauna, căruia pe această cale urez multă, multă sănătate. Poziția a treia este ocupată de colega noastră Tatomir Mihaela, cred, sper că nu mă înșel, n-am în față lista, nu, care este jurist, avocat de profesie. Poziția 4 este, da, chiar sunt aici, am pus într-o situație, știu că este Cristian Ungureanu, dar nu mai știu 45, ba nu, pe poziția 4 Marius Chineț, colegul nostru vicepreședinte PMP la Neamț și este și consilier local la municipiu Piatra Neamț și pe 5 este colegul Cristian Ungureanu. O listă echilibrată, spuneți dumneavoastră, cu oameni care avem și colegi, oameni, marea majoritate care n-au făcut niciodată politică ca și mine,
împletită cu oameni care au mai făcut politică, gen Cristian Petrescu, 20 de ani de politică, fără niciun fel de dosar, fără nici urmăriri penală, fără furturi, cu cea mai bună prezență, puteți verifica asta, în mandatul 2008-2012 ca și deputat are 100% prezență la Camera Deputaților, este cel care a fost premiat la sfârșitul mandatului din 2012 ca fiind cel mai corect deputat din Parlamentul României. Deci avem și tineret, deviza, și oameni cu experiență și oameni care au mai făcut un pic de politică. Deviza partidului PMP, Luptă Pentru România, sloganul pe care ați candidat. Da, principalul slogan, da. Unde vă găsesc, să spunem, și la începutul emisiunii și la sfârșit, unde vă găsesc nemțenii pe buletinul de vot? Am spus și o repet, poziția 8. Și spuneam 8. La o altă emisiune, la o altă televiziune, pentru cei care nu participă niciodată la vot, și eu știu că cei care de obicei nu participă la vot sunt oameni instruiți, oameni culți, acelora mă adresez cu un infinit vertical. Deci poziția noastră pe buletinile de vot o găsiți la un infinit vertical. Și așa vă provoc să ieșiți la vot. Că avem nevoie de cei care nu participă de obicei la vot, pentru că eu am spus întotdeauna că nu trebuie să fii spectator la ceea ce se întâmplă în viață. Deci, oameni buni, nu lăsați pe ceilalți să vă conducă viitorul, să vă scrie viitorul dumneavoastră. Ieșiți singuri. Chiar dacă nu votați Partidul Mișcarea Populară, ieșiți la vot, pentru că avem nevoie. Cine are avantajul să avem nevoie să le stricăm lor proporțiile alea uriașe. Asta zic eu. Cine este interesat dintre cele două mari partide? Ca să nu iasă la vot, amândoi sunt. USL-ul este interesat, că există USL. Uitați-vă în jurul dumneavoastră, chiar dacă ne arată nouă că se zgândăresc cum zgândărești un câine cu bățul prin gard, ei conviețuiesc excepțional, își pasează, își ridică mingea unei altea la fileu, fac gargară, dacă e vorba de discuții, ei votează exact pe mână. Înțelegeri transpartinice. Absolut. Pe soarta noastră a Deci România. Ei în ultimii 4 ani, având majoritatea colosală în Parlament, au făcut legile și au făcut totul, au pregătit ca în alegerile astea să marșeze, să n-aibă probleme. Ei stau, uitați-vă la ei, stau pe burtă, liniștiți, nu fac valuri, le frică să nu pățească ce-au pățit Ponta. Că a ieșit și a zis că el în turul 1 sta ca să bea Coca-Cola și mănâncă popcorn și așa a strânit electoratul, Facebook-ul, și avem un președinte care l-avem, slavă Domnului că nu-i Ponta. Altceva nu spun. Da, haideți să trecem rapid în revistă principalele proiecte din programul pe care îl propuneți românilor. L-ați văzut și pe domnul președinte aseară, principalul lucru este, bine, n-o luăm după proiectul de țară și mai departe, ceea ce ne propunem efectiv este rezolvarea problemelor de natalitate, învățământ și sănătate. Ăsta este piatra triunghiulară a României, da? Dacă continuăm cu această rată a natalității, în 20-30 de ani ajungem la 16 milioane de locuitori, ce unii este catastrofal, o populație... 14, unii, da, spun și 14. O chiar populație îmbătrânită, gândiți-vă cine o să mai muncească, gândiți-vă cine o să mai plătească pensii, gândiți-vă la tot ce se poate întâmpla. După natalitate este vorba de sănătatea populației. Și atât, eu aici aș interveni că la noi, la români, ar trebui să lucreze prima dată la prevenție. Deci noi românii nu mergem la controle medicale periodice, stăm acasă, picăm, mergem la spital când e prea târziu. Descoperim cancerii târziu, descoperim pietre la rinic târziu și așa mai departe, nu mai dau exemple. Ar trebui să începem de foarte de jos și să începem să învățăm oamenii că prevenția este mama sănătății. Deci este mult mai ușor să previi decât să tratezi. Și al treilea punct, ne întoarcem, 19,1% abandon, am mai discutat aici, 19,1% abandon școlar, aproape 42% analfabetism, cum se numește analfabetismul? Analfabetismul este funcțional. Funcțional, da. Adică deci citești și nu înțelegi, da, nimic. Da. Iar bomba o aruncă ministrul educației, tehnocratul din azi, în care emite un ordin care nu va fi niciodată respectat, să fie clar, au și declarat ceea ce dumneavoastră spuneați.
temele istovitoare pentru elevi care au făcut sclavi ai învățământului din niște copilași care abia duc ghiozdanul în casă, dar punând înaintea carului, înaintea boilor carul, pentru că n-au descongestionat programele. Știți cum să spun? Noi am discutat o emisiune întreagă cu experiența dumneavoastră din străinătate. Niciodată niciun conducător nu are nevoie de o populație foarte bine instruită, pentru că... Mai greu de manevrat. Exact, masele, încă din antichitate era cu divide et impera, da, deci... Fă în așa fel încât să-i dispersezi, ca ei să nu poată să-și adune ideile și atunci să iasă vocea poporului la suprafață, să spună de fapt noi vrem asta și asta. Oamenii neinstruiți sunt ușor de manipulat, sunt ușor de șantajat, sunt ușor de cumpărat, sărăcia provoacă dorința omului și de-aia când mergi și discuți cu un om spune, da mii ce-mi dai, da mii ce-mi dai. Deci mi s-a uzat ciocanelul, Nicovala și toate astea în urechea internă, de câte ori am auzit chestia asta. Mai bine îmi dădeai un rachiu, mai bine îmi dădeai o bere, mai bine îmi dădeai niște bani, dar de ce nu îmi dai cine lei? Da, ăia mi-au dat, da, ăia mi-au făcut. Au mai dat în campania asta? Nu știu, așa spun oamenii, habar nu am. Oamenii spun, da, ăia mi-au dat, voi nu mi-ați dat. Doamne ajută atunci, dacă tot așa stăm numai cu mii mi-au dat, nu mi-au luat, și mă întorc din nou. Pare greu de crezut că acum stă de neau. O să spun până la sfârșitul zilelor mele, ca să putem rezolva problema în România, trebuie să înțelegem porunca 7-a a lui Dumnezeu la catolici și porunca 8-a a lui Dumnezeu la ortodoxi, care spune să nu furi. Eu cred că de aici trebuie să pornim toată construcția noii românii. Iar am mai spus-o și o repet, 40 de ani au rătăcit prin deșert, prin pustiu, poporul evreu, până au ieșit la lumină condus de Dumnezeu și cu o generație nouă care au schimbat lumea. Noi am stat în întunericul comunist din 45 până în 90, adică 55 de ani, au trecut 26 de ani, 27 de ani, vedem cu toții că nu s-a schimbat aproape nimic, decât pe aici, pe acolo, cum spune în locurile esențiale, dar de fapt nu s-a schimbat nimic, cum spune Caragiale. Și cred că o să mai dureze, deci nu poate nimeni. Vă mint toți care spun că ei schimbă în viitorul mandat, în 4 ani România o să fie înfloritoare. Nu se poate, poți să faci pași mărunți. Infrastructură? Am făcut întotdeauna mișto pe timpul comunismului de cincinale, de planul cincinal, planul cincinal. Uitați-vă în România anului 2016, vine un guvern, stă un an, nu face nimic din proiectele din urmă, vine cu alte proiecte, pleacă guvernul ăla după un an, vine alt guvern, începe alte proiecte, îl lasă în paragină pe alea. De-aia nu avem infrastructură, pentru că nu avem un program unitar. De mii de studii de fezabilitate pe care s-au luat bani, s-au dus în buzunarele cui trebuie. Și stau planurile alea de fezabilitate și proiecte și inițiative parlamentare bune și așa mai departe. Deci până când nu o să facem un proiect de țară în care toate partidele să vină și să spună clar dacă noi suntem la guvernare, respectăm proiectul cadru de țară și venim cu amendamentii noastre, că ori fi de stânga, că ori fi de dreapta, eu nu văd partidele de stânga și de dreapta din România, noi ne chinuim să definim o dreaptă, ne uităm că unii sunt mai de stânga, se declară de dreapta, dar sunt mai de stânga decât aia din stânga, care se declară că sunt în stânga și invers. Deci este o nebunie totală, un populism fenomenal ce se întâmplă acum în România. Legea spune foarte clar, în ultimele 6 luni de mandat nu ai voie să dai legi care să promită oamenilor, iar la noi cu o lună înainte de alegeri, măresc salarii, promit, fac, de unde, din ce buget, din ce bani. Mărim doar salariile și nu ne gândim absolut deloc la viitorul țării. Și aici mă repet, natalitatea care poate fi stimulată prin noi creșe și grădinițe, vorbeam aici în emisiunea la dumneavoastră de păstrarea demnității femeii, a româncei. Am știut zeci de cazuri unde femeia stă acasă, că nu-și mai permite să meargă la serviciu. Bătută, umilită. Nu știu dacă bătută și umilită, să nu mergem chiar până acolo, dar stă acasă, ea încet, încet, nu mai are unde să socializeze. Singurul ei element de a socializa rămâne televizorul și Facebook-ul. Pe când dacă are un serviciu să duci, interacționează cu celelalte femei, vorbește, interacționează cu bărbați, astea, nu știu. Deci ne mergem înapoi dacă nu rezolvăm problema. Vrem doar să dăm salarii, să mărim salarii. Hai să ne gândim să o luăm și de aici, de jos. Pentru că mărim salariile și în 5-6 ani, în 20 de ani, murim ca popor. Da.
Îmi rămâne în minte exemplul pe care l-ați dat, acela cu infrastructura, că nu se dorește să se facă infrastructură în România și mai ales infrastructură de calitate. Mi-ați dat un exemplu într-una din emisiuni care m-a terminat, acela cu proiectul adus de dumneavoastră pentru consolidare. 155F, da. Da. E o paranoia totală. Chiar am sunat la Consiliul Județean și am întrebat și au zis, da, proiectul e foarte bun, e aici, dar nimeni nu se uită la el, pentru că probabil a fost făcut de Vasile Pruteanu. Vasile Pruteanu nu mai este acum, penicuierul a dispărut. Tărâță, care avea interese, a murit, Dumnezeu să-l odihnească. Actuala conducerii pe teren de 6 luni înainte de a fi aleși la Consiliul Județean erau în campanie, acum sunt într-o altă campanie, cel care semnează, președintele mă refer. Da? Și nu interesează pe nimeni. Eu am stat de foarte, foarte, foarte multe ori și m-am întrebat de ce nu se vrea acea șosea? Pentru că sunt acolo niște comune care ar beneficia, nu s-ar mai duce până la coada lacului să se întoarcă și acasă. E o zonă de dezvoltare. Plus turismul. Dar eu mă gândesc prima dată acolo la oameni. Oamenii vin la Consiliu. Da, deci oamenii trebuie să meargă din Piatra Neamț pe la coada lacului ca să se întoarcă aici, la 25 km de Piatra Neamț. Este... Sau să-și liști viața mergând pe acolo. De noaptea minții. Drumul este deschis, da. Este adrenalină, da, pură. Fiscalitatea. Eu vă grăbesc așa ca să trecem tot programul dumneavoastră prin ca și planuri. Ați văzut ce spunea domnul președinte. În primul rând, când vorbim despre fiscalitate, nu mai intrăm în micșorăm, mărim, cum spun de aștilați, că noi o să coborăm taxa pe valoare adăugată, o să egalizăm TVA-ul în stânga și dreapta, o să facem o zi. Minciuni. Prima dată ar trebui să începem să colectăm 100% taxele, pentru că noi colectăm o treime din taxe și din impozite. Și ierarhiile astea, penalitățile astea care Nici nu mai discutăm. Ați văzut cum promit alții pensii de 2000 sau salariu minim pe 2000 plus, amnistie fiscală și judiciară. Adică, bă, pușcările sunt pline, care-i rezolvarea? Îi dăm pe toți afară. Deci pușcările din România sunt școli de infracționalitate. Acolo te perfecționezi, acolo nu corijezi nimic. Niciun om n-am văzut să iasă. Uitați-vă la marii pârnăiași ăia de lux care au ieșit afară și sunt... Îl dau pe Giovanni Becali, care a ieșit, el are din nou condamnare, era la VIP în Otopeni, da? Se pare că e smerit, că și-a pus cenuș în cap. Nu, a furat într-un, are stofă de hoț și acolo s-a specializat. Deci degeaba îi trimitim acolo. Problema este că trebuie să-i marginalizăm din clasa politică, trebuie să-i marginalizăm din business și să purificăm. Și mă întorc chiar la porunca 7 la 48. Să nu furi. Eu doar asta cred. Da, și aici trebuie, ați văzut, după seria aceasta întreagă de condamnări de la CEDO, vin zilnic condamnările de la CEDO. Da, dosarele n-au fost făcute, au fost făcute în grabă și la comandă și sunt atacabile. Așa, și ar trebui introdus aici, ca și în medicină, malpraxis în justiție, să vorbim. Știți că judecătorul este inamovibil, da? Adică peste el nu poate nimeni să fie. Nu știu, habar n-am, nu mă pricep, nu sunt jurist, dar e om și el. Da. Vorbeam cu preoți. Zice, până la urmă și preotul e tot om. Da. Are o vocație, are o chemare, urmează un drum, duce crucea lui în felul lui, noi ne ducem fiecare crucea noastră, dar este om, până la urmă are și el dreptul să greșească. La noi, la catolici, se spune că numai preasfințitul Papa este infailibil, adică nu greșește niciodată. Da. Mediu și agricultura. Vă vorbeam la mediu că trebuie, părerea mea, aici cel mai mult ar trebui avut grijă la distrugerea ecosistemelor în primul rând boala mea cu acele balastiere care distrug ecosistemul, distrug, lasă oamenii fără apă în fântâni. Deci ăsta ar fi pentru, după părerea mea ce văd eu la Neamț, ăsta ar fi principalul lucru pe care ar trebui să lucrăm. Și ați spus mediu și... Când m-ați întrebat și eu am rămas... Și agricultura. Agricultura este o ramură care începe să meargă.
În România am văzut, v-am spus la un moment dat că am citit un articol bun în care experții de la, din Uniunea Europeană spunea că suntem locul 6 în Europa la producția agricolă. Wow, suntem și noi undeva locul 6. Când suntem pe penultimul și de cel mai des pe ultimul loc la toate clasamentele. Și după mine agricultura e singura care are. Și acum potențial. au început partidele astea demonice. Wow, străinii ne fură țara. Păi suntem locul 6 la producția agricolă și cineva ne fură țara. Am mai spus-o într-o emisiune. Ok, voi ați dat legile astea în care le dați voie să cumpere și acum voi țipați. Mi se pare absolut mizerabil ceea ce fac. Voi ați votat legile, ați fost 80% USL-ul și ați dat, înainte era o limită. Persoana juridică străină are voie atât, persoana fizică străină atât. Până mai înainte nici n-aveai voie să cumperi ca persoană juridică în România terenuri. Dar am intrat în Uniunea Europeană, am renunțat la o parte din suveranitate, la o parte din independență, la o parte din unitate și am spus, hai să facem și noi parte din Uniunea Europeană. Și atunci, acum ne plângem că aia vin și cumpără. Păi dacă tu vinzi, cine ar trebui să cumpere? Deci mi se pare o ipocrizie fără limite pe care o fac ei acum, că ne fură țara. Nu ne fură nimic. Țara noi am vândut-o înainte de a veni ei. Spuneam într-o altă emisiune. S-a trecut de la nu ne vindem țara, da, la o vindem. Este un film Apocalipto în regia lui Mel Gibson, unde conquistadorii spanioli la 1400 și ajung în America de Sud și ei și central. Și ei spun așa, noi când am ajuns acolo, ei deja se omorâsiră între ei triburile. Deci când au venit în 2007 străinii prin Uniunea Europeană, când s-au deschis granițele pentru comerț mai deschise, să zicem, dar în Uniunea Economică Europeană, noi vânduserăm și furaserăm tot ce era bun. Deci, despre ce vorbim? Mai aveți gestionațiile cum știți? Da, avem cum a spus și dumneavoastră și spun și eu totdeauna când vorbesc cu oamenii, avem un program politic foarte bun, repet o chestie pe care am să o repet la infinit, eu personal și colegii mei nu promitem nimic pentru că oamenii s-au săturat de promisiuni. Chiar pe Facebook mi-a scris zilele trecute un prieten că Dorin, tu ești un om de cuvânt și abia aștept să ajungi acolo la Senat să-ți respecti toate promisiunile. Dragul meu coleg, dragii mei, n-am făcut promisiuni, uitați-vă unde vreți voi, pe pagina de Facebook, în emisiunile pe care le-am făcut la televiziune. Dacă ajung senator, ce să vă promit eu decât că o să fac parte dintr-o comisie în care să încercăm să elaborăm legi bune pentru România. V-am spus, sunt foarte interesat de schimbarea sistemului de învățământ din România. V-am spus că mă pricep la agricultură, v-am spus că aș putea să fiu parte într-o comisie de finanțe, buget, că sunt de formație și economist, de-aia mi-e ciudat așa când aud inginer, dar în fine, nu e nicio problemă. Mă pricep foarte bine, am scris și o teză de doctorat și când am văzut ce se întâmplă în România, am renunțat, că n-am vrut să fiu... E rușine să fii doctorat, da, în România. Da, este o mare mizerie, dar este rușine să fii doctor, este rușine să fii parlamentar, este rușine să fii ministru, este rușine... Nu mai avem valori, este rușine să fii președinte, nu mai avem valori în țara asta. Nu se respectă absolut nimic, nu mai avem nimic sfânt. Văd oameni cum merg la biserică, să fac acolo că se roagă, să închină și fac o grămadă de circ, iese din biserică, se duce direct la bufet, la cârciumă, bea, se duce acasă și face gălăgie. Asta nu e un comportament de om creștin. Deci ar trebui odată și odată să spunem clar, să rupim pisica și să spunem oameni buni, noi nu ni lecuim decât dacă începem de la zero. Tragem, ștergem tot cu buretele și o luăm de la cap. Și mă întorc la asta, să nu furi. Cred că asta e rezolvarea tuturor problemelor. Și acum am să spun un cuvânt ca și final al campaniei electorale televizate, este ultima emisiune la care particip. Vă mulțumesc tare mult pentru colaborare dumneavoastră și colegilor dumneavoastră. M-am simțit foarte bine în acest studio. O să vă mai simțiți și după ce veți ieși senator. Să dea Dumnezeu să aveți dreptate. Eu îmi doresc de mult timp chestia asta. Dacă o să se întâmple, o să se întâmple. Dacă nu, eu am să muncesc în continuare. Ne așteaptă alte alegeri. Ne așteaptă multe lucruri bune pe care trebuie să le facem în continuare împreună. Oameni buni, începeți să faceți politică. Nu faceți politică, țara asta o să rămână așa și poate mai rău. Vă mulțumesc tuturor celor care ați interacționat cu mine în această campanie. Vă mulțumesc celor care m-ați ascultat, celor care m-ați înjurat.
celor care m-ați scuipat, m-ați blamat din cauza altora dinaintea mea. Eu n-am făcut politică niciodată, mi-am asumat chestia asta, m-am purtat, cred că creștinești și corect cu fiecare dintre dumneavoastră. Nu pot să am pretenția ca toată lumea să fie de acord cu mine și cu ceea ce spunem noi în proiect, pentru că asta înseamnă democrație. Fiecare este liber să gândească ce vrea, dar haideți să gândim, haideți să ieșim la vot. Indiferent dacă votați cu noi sau nu votați cu noi, ieșiți să le stricăm proporțiile astea uriașe. Avem nevoie de un parlament echilibrat, unde nu 1,80 și 1,20. Avem nevoie, oameni buni, de opoziție în România. N-avem de vreo 6 ani opoziție în România. Și ca ultim cuvânt, vă mulțumesc și vă mulțumesc anticipat celor care o să votați Partidul Mișcarea Populară. Ne găsiți atât la Camera Deputaților, cât și la Senat, pe poziția 8-a, mărul. Mulțumesc din inimă pentru tot ce ați făcut în această diaspora, campanie. Nu uitați diaspora. Diaspora, știam, tot transmis mesaje în fiecare emisiune pe pagina de Facebook. Cei care sunt afară știu foarte bine ce au de făcut. Ei văd cum se trăiește afară, cum este respectat cetățeanul acolo și i-am rugat. Sunați acasă, spuneți-le părinților, pentru că părinții voștri au încredere în gândirea voastră și eu mă bazez, am spus-o și o spun din nou, mă bazez pe bunul simț al moldoveanului. Mă bazez pe intuiția lui corectă când vede un om și spune, da, ăsta poate să facă ceva pentru mine. Și încă o dată repet, nu promit, eu vreau să fac. Vă mulțumesc din inimă. O zi bună, stimați telespectatori, urăm și noi succes candidatului, domnului inginer, economist Dorin Antal, așa, și sperăm să ne întâlnim la un pahar de șampanie aici, după alegeri. Cu mare drag. Esențial e să iasă lumea la vot.